Salutare la toată lumea! Astăzi încercăm să nu râdem. Căutăm aici pe YouTube frumos. Încearcă să nu râzi. Bun. Hai să-i dăm drumul. Intrăm aici. Și eu nu mai stau acum să mai scriu, așa că o să spun direct. Încearcă să nu râzi. Încearcă să nu râzi. Încearcă să nu râzi. Încearcă să nu râzi. Hai să căutăm mimuri amuzante atunci. Mimuri amuzante. Mimuri amuzante! Vai! Deci căutăm pe Google Chat. Încearcă să nu râzi. Doamne, nu merge nimica, cea, de ce nu merge nimica? Îmi strică mie clipul. Încearcă să nu râzi cu apă în gură. Încearcă să nu râzi. Bun, atunci noi să ne uităm la Clorna. Să ne uităm la Clorna, că el a încercat. Nu mă interesează, despre la aici. Bă, da. Bă, dar nu, lasă-mă, lasă-mă. Uite așa. Ca și pe aici, un videoclip, încearcă să nu râzi. Bă, dar înainte de clip am dat unul cu încearcă să nu râzi cu apă în gură. Și ne-a mers, bă. Dar chiar ne-a mers. Uite aici, chat. Astăzi continuăm seara de încearcă să nu râzi și cu ediția de apă care v-am promis-o de o lună de zile, boys. Nu am de seria asta, boys. Da, e timpul să-i dăm. Nu uitați și noi aici. Lângă mine, clipul pregătit și e timpul să-i dăm, boys, ok? Deci direct, hai să măresc camera aici, că data asta merge, o camera mai mare, ok. Nu ne-a fost și nouă YouTube. Bun, băgăm apa în gură, băi, și începem, ok? Bun, 3, 2, deja vine să râd, nu e ok. Boys, nu. Bun, hai să ne uităm. Bun, deci, hai, da. Hai, apoiu, bag în gură, a pica. Ok? 3, 2, 1. 1. Bagă-i. Hai, să-i dăm drumul. Ai văzut să râdă. Hai că te ești pe clip acum. Te ești pe clipul meu acum. Da, facem mirșica aici, perfect. Bun, am înțeles. Bun. Scuzați-mă că-s răcit. Mamă, ce face? Ce n-ai voi face? Ia uzi. Filmez, ce să fac? Ce naiba vrea să facă cu spaghetele? N-am găsit. Lasă-mă, că filmez! Pleacă! Valea, lasă-mă că filmez. Bun. Ignorați-o pe maică mea. Și asta e. Ia căzut ceaua, bă, și a intrat. Cine e mea? Aolea. Că mai e din videoclip. Am de-abia început videoclipul. Stai să mă pisica în demon. Îi mănâncă laba lui ăla.
Bun. Spider-Man bicicletist. Ce e aia, bă, frate? Mănâncă copilul mort. Aoleu. Ia, Spider-Man pe bloc, bă. Aoleu. Auto, să neacă! Să neacă! Să neacă! Ambulanța aici! Să neacă! Uite. A căzut Spider-Man cu acordeonul pe... Ia cântă babuie la chitară. Hă? Ia-ți-mă pe maică mea că se bate pe aici, nu știu ce are. Da, faci provocarea cu mentos în gură. Zboară câine. Și atunci acum... Ce e asta? Na, pisica bolonă. Ce... Cartofi frigi. Vă las un pic cu aici? Ia. Da. Sirope cu el. M-am speriat și eu. Aoleu. Data viitoare să facem. Încearcă să nu te sperii. Nu știu dacă facem tot cu clorul. Cred că o să-mi pregătesc minul dinainte. Ei, waka waka! Ce? Mam, da, a fost mai... A furat tău, bă! Nu! Nu! Și am mai întâi soțile. Am cu un bebe. E grasă. Ce faci? E aia! Dacă nu v-ați prins încă glumă. Mamă, ce... Am muscat în gură. Yo, bro. You know where I can find a shop? Yeah, I know. Where? Thank you. Cred că și-a făcut în cameră. Bastic, potogatastic. Ce vrem, bă? Da. Mr. Beast! Mr. Beast, Beast, Beast. Mr. Beast, Beast, Mr. Beast, Kiss, Kiss. Aute, petrece, bă! Cioara, bă, ură, cioara, bă! Cel mai tare cântec, râsul la box. A, ne intră reclamă, mă, ține bun. Expertul în sănătatea gingiilor.